Bine ai venit la Vocea care mângâie! Azi am o poveste despre încredere, răbdare și prietenie. Se numește Lumina din mine. Într-un sat liniștit, la marginea unei păduri, trăia o fetiță pe nume Mara. Îi plăcea să deseneze stele, fluturi și curcubeie. Visa să devină artistă. Dar de fiecare dată când cineva se uita la desenele ei, Mara roșea și ascundea foaia. "Nu sunt destul de bune," spunea ea mereu. Mama o privea cu blândețe. "Mara, lumina ta e acolo, trebuie doar să o lași să strălucească." Într-o zi, în sat s-a anunțat un concurs de desen. Copiii puteau desena orice, iar câștigătorul urma să-și vadă lucrarea expusă. Toți colegii Marei s-au înscris. Ea însă ezita. Seara stătea în pat și se gândea: și dacă râd de mine, dacă nu câștig? Atunci a auzit vocea mamei din camera de alături. Curajul nu înseamnă să nu-ți fie frică. Curajul înseamnă să mergi înainte, chiar și când îți e frică. A doua zi, Mara a luat o foaie albă. A început cu o linie subțire, apoi alta, apoi culorile s-au așezat una câte una. În desenul ei apărea o fată care ținea în palme o lumină uriașă. Pe margine erau oameni care se uitau mirați, iar lumina se ridica până la cer. Când a terminat, a simțit ceva ce nu mai simțise niciodată, o căldură plăcută în piept. "Asta e lumina mea," a spus încet. A dus desenul la școală și l-a predat. În ziua concursului, toți copiii au venit cu emoții. Unii desenau flori, alții case sau animale. Când a venit rândul ei, Mara a tremurat. Dar când și-a văzut desenul pe perete, ceva s-a schimbat. Toți s-au apropiat. "Ce frumos! Ce idee minunată!" au spus copiii, iar Mara a zâmbit, nu pentru că aștepta un premiu, ci pentru că își găsise curajul. Câteva zile mai târziu, juriul a anunțat rezultatele. Desenul Marei a câștigat. Când a urcat pe scenă, a spus: "Am învățat că fiecare dintre noi are o lumină. Uneori se ascunde, dar nu dispare niciodată. Trebuie doar să o lăsăm să iasă." Seara acasă, mama a îmbrățișat-o strâns. "Ți-am spus că lumina ta e acolo," i-a șoptit, iar Mara a zâmbit. De data asta, lumina dinăuntru se vedea și în ochii ei. Îți mulțumesc că ai ascultat această poveste. Amintește-ți, și tu ai o lumină în tine. Lasă-o să strălucească, chiar și atunci când îți e teamă. Îți doresc o zi plină de curaj și încredere.